Vă salut! Bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicola în Albant. Vin cu un tutorial în care să explic ce facem la piersic după ce am făcut tăieri de regenerare. Deci am făcut tăieri de regenerare în primăvară, adică am tăiat, dar a rămas o parte din schelet, 40, 50, 60 de centimetri, poate 70, 80 în funcție de talia pomului. Să vedem ce se întâmplă după ce a trecut prima parte a verii. Suntem astăzi în data de 12 iulie. A fost și o ocazie bună pentru că nu am avut fructe, a fost îngheț și n-am avut fructe deloc și am profitat de chestia asta și am făcut și o tăiere de regenerare pentru că piersicul este foarte bătrân. Băgăm în filmul ăsta și câteva imagini cu acest piersic, cum arată el după tăiere de regenerare, ce am lăsat eu acolo, ca să fiți mai bine informați. Acum este momentul să facem noi tăieri de regenerare. Dacă este foarte bătrân piersicul, putem să facem tăieri de regenerare la 10 cm de la inserția ramurilor de schelet, adică de aici. Ăsta nu este foarte bătrân. Aș putea să fac o tăiere de regenerare mai de sus, dar nu o fac nici de aici de sus, pentru că pomul nu va simți această pierdere, ca o pierdere grozavă. Și atunci nu va degaja de aici ramuri noi. Și atunci ce facem noi? Venim undeva la zona asta, dăm 60% jos și rămâne 40%. Și facem tăieri de aici. Voi respecta aceeași înălțime și voi tăia de aici. Riscă să devine un ciot, să se usuce. Și atunci mai bine facem o tăiere, vedeți asta, aproape de pornirea sevei către sus. Și aici vom elimina cele două porniri, ca ramuri de schelet bifurcate. Așa arată acum pomul nostru. Și uitați cum arată el acum după ce am lăsat acele cioate. Ne uităm în roată așa să vedem. De aici se poate observa, a fost așa, 50-60, 50-60 și în partea asta la fel. 3 ramuri de schelet pe care le-am coborât noi, am tăiat cu ferăstrău, uitați aici, la lungimea asta de 50-60 de centimetri. Asta în funcție de ce am găsit noi pe schelet, adică să ne rămână o ramură viabilă care să tragă seva. Trăgând seva, se cicatrizează foarte bine, vedeți dumneavoastră, și această tăietură, fără să umblăm cu caplamale, cu tot felul de balsamuri, de nu știu ce minuni. Doar am tăiat, seva a tras, el s-a cicatrizat și a făcut treaba singur în mod natural. Să vedem ce facem noi, pentru că după tăierile astea aprige, de regenerare în principal, apar mulți lăstari cu anticipați. Partea proastă este că trebuie să-i rezolvăm, iar partea bună este că au apărut, că dacă nu apăreau era mult mai rău, mult mai greu de gestionat situația. Înseamnă că pomul nu reacționează corect la această tăiere. Așa că în cazul nostru avem lăstari anticipați foarte mulți, asta înseamnă că e un lucru foarte bun. În principiu, dacă știm ce avem de făcut, restul e treaba bună. Când avem lăstari anticipați, deci lăstari cu lăstari anticipați, pentru cei care nu știu, un lăstar anticipat este un lăstar crescut pe alt lăstar. Adică, din primăvară pornesc lăstari în creștere, da? Pe acest lăstar în creștere generează și alți lăstari, adică din subțioara frunzelor, acei muguri, pornesc și ei în alungire și formează alți lăstari. Așa arată, uitați, vedeți? Așa arată un lăstar cu lăstar anticipat. Ăsta este lăstarul de bază care a pornit din cep, uitați, ăsta este cepul, vedeți, lăsat de mine în primăvară, a fost scurtat de aici și a pornit un lăstar de aici, unul de aici, unul de aici și pe interior unul mai mic. Atât. Acum, a pornit și lăstar curat, vedeți, fără anticipat, ăsta e un lăstar foarte bun, vedeți, o ramură de rod, cea mai bună ramură de rod. Dar avem și cu anticipați. Acest lăstar, din care a pornit alți lăstari, vedeți, de subțioara frunzelor, aici, aici și în continuare în sus, se numesc lăstari anticipați. Cum procedăm noi acum cu acești lăstari care au lăstari anticipați pe ei? Ne uităm în primul rând să vedem dacă la partea bazală, până să pornească anticipații pe acest lăstar, avem muguri mici, adică 2-3 frunzulițe la baza cărora se formează niște muguri. Acolo se vor forma muguri mici până în toamnă și până în primăvară în continuare, ei vor crește, se vor dezvolta, vor diferenția și vor înflori în primăvară. Și ia să ne uităm aici, ne apropiem aici cu camera. Avem aici muguri mixt aici, avem aici, avem aici. Deci avem 3-4 muguri mixte aici. O să avem fructe pe zona asta. În această situație, în sus,
vedeți, avem doar lăstare anticipat și nu avem deloc muguri mixti. Nu avem. Atunci ce facem? În această situație mergem pe lăstar în sus, lăsăm 2 anticipați, vedeți? 1, 2, da? Și tăiem de deasupra lui. Eliminăm lăstarul cu anticipați cu tot. Ce o să facem? Eliminăm cum am făcut de aici și avem la partea bazală fructe și 2 lăstari anticipați care ce fac? Vor veni în ajutorul acestor muguri mixti să-i hrănească. Deci avem vegetație suficientă ca să hrănească fructele rămase pe acest anticipat. Deci așa procedăm noi cu un lăstar care are anticipați. Dacă lăstarul nu are partea asta bazală bună care să fructifice, îl eliminăm complet. Îl păstrăm doar în situația în care avem nevoie de el pentru poziția lui. Și atunci la fel îl scurtăm pe un anticipat ca să meargă mai departe pe poziția noastră. Bun. Și acum mergem să rezolvăm această situație. Prima dată urmărim să păstrăm lăstarii care nu au anticipați. Deci sunt ramuri viitoare de rod foarte bune. Deci nu le eliminăm decât la urmă dacă avem foarte mulți. După ce am gestionat acest lucru, vedem ce anticipați avem. Dacă avem anticipați mulți, căutăm să-i oprim pe cei care au poziție exterioară și laterală și eliminăm pe cei care pleacă către interior. Și uitați aici. Și ne uităm de aici, vedeți? Ce am făcut noi? Am lăsat 2 cepi. 1, 2. De aici a pornit un lăstar în interior cu anticipați. Și unul către exterior, dar care are și, vedeți, și muguri mixti pe lungime, până undeva. Ce facem în situația asta? Am spus mai înainte, eliminăm anticipatul la inel, care pleacă în interior. Deci l-am eliminat, uitați aici, de la inel, da? De aici. Bun. L-am eliminat de la inel. Și a rămas acum așa. Ramură bună de rod aici, ramură bună de rod aici, și mai avem un anticipat puternic, da, aici în zona asta, care are el, vedeți dumneavoastră, și zona de muguri mixti, adică fructifere, până aici, la primul lăstar anticipat. Îl voi scurta și pe acesta la 2 lăstari, vedeți, aici, 1, 2, scurtez de deasupra și rămân 2 lăstari anticipați care spre exterior. Să fructifice zona asta bazală pe 15-20 de centimetri, iar partea superioară acești anticipați să ajute prin procesul de fotosinteză la dezvoltarea fructelor. Deci asta a fost la prima ramură de schere, vedeți dumneavoastră. Uitați, a fost un singur ciot aici, o ramură de 2 ani, pe care am lăsat eu 2 cepi. Din 2 cepi, aici s-a format o ramură cu anticipat bună pe care am lăsat-o către exterior și fructificare, iar în partea cealaltă, la celălalt cep, am lăsat 3 ramuri de rod, din care unul din anticipați. Vedeți, asta din anticipați. Așa procedăm și în continuare. Dar vreau să filmez în continuare pentru că apare altă situație, cu altă dezvoltare de ramuri, de lăstari. Și avem așa, hai să vedem aici. Căutăm să pătrundem în interior, să vedem ce am lăsat noi anul ăsta în primăvară. Am lăsat așa un cep aici, vedeți, al 2-lea și ăsta al 3-lea. Dar, vedeți, spre deosebire din partea cealaltă, mai avem încă un cep aici, 4 cepi. Și acum trebuie să facem în așa fel încât să oprim ramurile, cum am zis la început, ramurile de rod. Cele mai bune sunt ramurile mixte, care nu au anticipați și doar la urmă mai formăm din cei cu anticipați câteva ramuri. Pentru că avem deja 4 cepi, cu siguranță vom avea cel puțin 4 ori 2, 8 ramuri pornite din acest cep. Haideți să vedem ce avem aici. Primul cep la bază. Avem 2 lăstari, 1, 2. Dar fiecare are la rândul lui anticipat și ăsta și ăsta. Până să eliminăm sau până să facem alte greșeli, doar scurtăm la ce? La 2 lăstari, ca să avem fructe la bază. Facem și aici același lucru. I-am scurtat, acum avem garanție că vom avea fructe la bază și lăstari în continuare pentru a susține fructele, de fapt. Și avem la următorul cep, care crește pe verticală. Avem un lăstar către exterior cu anticipați, avem altul spre interior cu anticipați și altul mai interior, toți sunt cu anticipați. Deci toți sunt cu anticipați. În situația asta ne uităm ce mai avem aici. Avem alt cep către exterior foarte bine format, care au lăstari pe verticală și pe exterior. În cazul ăsta ar trebui să eliminăm lăstare
de pe acest cep sau cu cep cu tot, ca să nu avem probleme. Dar ne uităm bine dacă facem treaba asta sau nu. Prima dată, cum am spus, scurtăm la 2 anticipați. Acesta care pleacă în interior îl vom elimina complet la inel. Mai pleacă unul puternic în interior, vedeți? Îl scoatem și pe acesta, uitați de aici, scoatem de aici la inel. Deci a făcut lumină aici, am oprit un lăstar cu anticipați aici în zona asta și mergem pe celălalt cep, pe al treilea cep. La fel vedeți că avem partea bazală bună cu frunze care au la subțioară munguri mici sau va forma în cursul verii și lăsăm 2 anticipați, 1, 2. Deci avem zona asta de aici care pleacă peste ramura asta de schelet. Scoatem interiorul și rămâne doar lăstar care vine pe poziția lui corectă. Acum mergem la cel de-al 4-lea cep, acesta de aici. Avem un lăstar frânt aici, din cauza vântului sau poate o pasăre s-a pus pe el și l-a fracturat. Îl scoatem de la inel. Avem aici 2 lăstari, amândoi sunt pe anticipați. Ce facem în situația asta? Vom opri un lăstar care are anticipați foarte mici și îl voi elimina pe cel care se suprapune cu ceilalți care ne-au lăsat mai înainte și eliminăm la inel. Acum facem aici câteva observații. Vedeți dumneavoastră, lăstarul ăsta e mai subțire, chiar dacă are anticipați, este mai subțire și are putere de a genera munguri mici aici și sus aici, vedeți, pe lungimea asta. Despre deosebire de cei care au anticipați puternici, el își permite să fructifice și în continuare. Și atunci ce facem noi aici? Eliminăm anticipații de la partea asta până la jumătate. Cum îi eliminăm? Îi eliminăm la a doua frunză, așa, vedeți? O frunză, 2 și eliminăm la a doua frunză. 1, 2. Aici la fel, 1, 2. Eliminăm la a doua frunză și restul în partea superioară mergem în sus și scurtăm undeva de la un lăstar către exterior. De la un anticipat către exterior. Și vom avea aici ciupituri de scurtări de anticipați și un anticipat care rămâne să crească în continuare și să hrănească frunzele din partea inferioară, inclusiv fructele care rămân. Deci ați văzut că situația nu este identică ca în primul caz. Uitați aici, de exemplu, a dat un lăstar cu anticipat tocmai de la inserția ramurilor de schelet, vedeți? Tocmai de aici. Îl dăm jos, da? Și totodată, vedeți, a dat și de la bază, pentru că noi dacă am umblat la coroană, el a simțit pomul și a generat lăstari de jos, de la bază, ca să formeze altă coroană. S-a simțit în pericol. Haideți să vedem ce avem acum la cea de-a 3-a șarpantă. Poate găsim altceva și învățăm alte lucruri. Avem așa aici, un cep aici, avem 2, 3, 4 cepi, exact ca și în cazul anterior. Ce avem aici, de exemplu, uitați aici. A fost lăsat cep de aici până aici. A generat doar un lăstar de aici anticipat, restul s-a uscat, uitați. Deci n-a mai dat, s-a uscat. Numai de la baza acestui cep a dat un lăstar. Facem curățenii la inel, vedeți? Aici avem un anticipat foarte puternic. Practic, caută să ia locul la lăstarul mamă. Și ce facem în cazul ăsta? Da, îl vom investi pe acesta ca lăstar principal. Eliminăm lăstarul mamă de aici, vedeți? De ce? Pentru că este în poziție interioară, e suficient de dezvoltat la această oră și sunt convins că în continuare până în toamnă acest lăstar se va consolida și va fructifica foarte, foarte bine. Deci ați văzut în situația asta când avem un lăstar foarte puternic cu anticipați, iar anticipatul de la bază, care pornește chiar de jos, vedeți cum în cazul nostru, chiar de la bază lăstarului, îl vom lăsa pe el ca lăstar de producție, să devină o ramură de rod în primăvară. Aici la baza pomului, vedeți când și încurcă, ce avem? Avem un lăstar care l-am lăsat noi, de fapt, l-am scurtat de aici, l-am lăsat ca rezervă, că nu se știa cum reacționează pomul la o tăiere de regenerare. Dar acum, dacă am văzut că pomul a reacționat bine, îl vom elimina și pe acesta de jos. Dacă nu eliminăm acest lăstar de jos,
pomul are senzația că vine o înnoire și odată cu dezvoltarea lui cedează partea veche a pomului. Deci cedează pomul bătrân în favoarea celui de jos, pentru că el vine cu vigoare mult mai puternică decât cel bătrân. Acum la cepe ăștia de sus, că avem, v-am spus, încă 3-4 cepe aici. Dacă avem lăstare în interior și avem spre exterior o aglomerație destul de mare, prima dată scoatem la inel lăstarul care este pe interior și, bineînțeles, cu anticipație. Nu umblăm la lăstare care nu au anticipați, cum este acesta, de exemplu, sau au anticipați foarte firate. Nu umblăm la ramurile mixte, cum sunt astea, adică au doar elemente de rod, doar muguri mixte și doar în vârful lor au ceva anticipați, pe care îi vom scruta și pe aceștia, cum am zis, de la un anticipat către exterior. Asta nu are importanță către ce direcție. Vreau să fac o mențiune aici. Dacă la măr, la păr, de fiecare dată că facem tăi, lăsăm un transfer pe o ramură către exterior sau lateral unde ne convine nouă, la piesic nu are importanță. Nu are importanță pentru că această ramură, ajunsă în primăvară, înflorește și rodește, în anul următor este eliminată complet. Dacă avem două ramuri de rod, asta și cu asta, vedeți? Astea două, vedeți? În primăvară, asta o lăsăm să fructifice și o eliminăm după aceea de tot, iar pe asta o formăm cep la câțiva muguri, la 10-15 cm. Deci formăm cep. Din două ramuri, una fructifică, asta nu o lăsăm să fructifice pe toată lungimea, facem un cep, să fructifice doar 2-3 fructe. Și încă o remarcă aici, pentru cei care au venit mai târziu pe acest canal, piesicul nu fructifică fără cepi sau nu are viață fără cepi. Ce sunt cepi? Sunt ramuri anuale scurtate la 10-15 cm ca din partea rămasă să genereze lăstari pentru anul următor pe care vor fructifica. De fiecare dată avem grijă să lăsăm cepi ca să formeze ramuri, în timp ce ramura de anul acesta face fructe, ramura scurtată să facă lăstari, să devină ramuri pentru anul viitor. Și venim aici. Ce facem? Mai zis așa, dacă avem 1, 2, 3, 4 lăstari, ce facem? Eliminăm pe la interior complet, pe aceștia care pleacă către exterior, la 2-3 lăstari anticipați, pentru că la bază, vedeți ce frumos avem aici? La bază avem frunzele astea, care 2-3 frunze, la fiecare subțioară aici vom avea muguri mixte, adică vom avea 2 muguri floriferi și în mijlocul lor un muguri vegetativ și va forma fructe. Aici la fel, 2-3 anticipați, 2-3 anticipați și a format 1, 2, 3, 4 ramuri viitoare de rod. Formăm cât mai multe, la urmă vedem dacă lăsăm pe toate sau mai scoate din ele. Aici la fel, către exterior, în interior ne uităm mai bine. Da, avem aici, vedeți, o ramură bună de rod. Ia uitați aici, asta, uitați ce bună este. Are anticipat format, că așa e piesicul. La piesic rar o să întâlnim situații când nu avem anticipați. Rar, dar scurtăm și vom avea fructe de la bază. Acum ce avem aici? Avem exterior așa, lăstarul ăsta cu anticipați, aici, 4 bucăți. Ăsta este pe interior. Nu-l mai lăsăm nici la 2 lăstari anticipați, nu lăsăm deloc. Eliminăm de la inel. Căutăm inelul și l-am eliminat. Și au rămas așa, cum am spus, 1, 2, 3, 4. Pe fiecare scurtăm, cum am zis, la 1, 2 anticipați, da? 1, 2 anticipați. Aici, 1, 2 anticipați. Și avem așa aici destule ramuri pentru fructificare în anul următor. Dar ce mai vedem noi aici? Avem pe interior aici o ramură bună, aici încă una bună, care nu formează anticipați decât foarte slab pe partea superioară. Și atunci dacă avem treaba asta aici, pe asta bună în partea asta, eliminăm acest anticipat de aici, vedeți? Ca să dăm valoare acestei ramuri mixte, să fructifice ea. Și asta, iar aici lăsăm acest lăstar cu anticipatul lui pentru că pleacă în poziția asta exterioară. În schimb, acesta care pleacă către interior, aici vedeți, că l-am scurtat eu mai înainte, este deja deprisos, este o aglomerație foarte mare. Eliminăm la inel. Deci, acum să recapitulăm care sunt tehnicile. Le-am spus, le repet așa la urmă ca să le rețineți. Dacă știți tehnica,
restul vă adaptați în funcție de pom. Pomii nu sunt identici, am spus-o de mai multe ori. Deci, prima dată căutăm să oprim toate ramurile care nu au anticipat sau au doar în partea superioară câțiva lăstari. Și scurtăm de la un lăstar anticipat. Sau putem să o lăsăm și așa. La lăstari cu anticipat, scurtăm la 1-2 lăstari anticipați. Dacă are la partea bazală o zonă în care nu avem anticipat, ci doar frunze care au la baza lor muguri. Mugurii nu se văd în perioada asta, ei vor apărea în continuare. Deci să avem frunze, buchete de frunze, rozete de frunze, mai bine zis, 2-3 frunze, 2-3 frunze. Deci dacă avem această parte bazală cu frunze, eliminăm la 1, 2, 3 anticipați. Dacă nu avem nici această situație, avem doar anticipat de jos și până sus, în cel mai rău caz, lăsăm anticipatul de jos și eliminăm lăstarul de bază, formându-l pe acela ca lăstar de bază. Anticipatul să rămână ca lăstar de bază, să treacă la formarea mugurilor pentru primăvară și să devină o ramură de rod în primăvară. Să diferențieze muguri până atunci. După ce am făcut toate aceste tăieri, veniți să vedem dacă nu avem aglomerație foarte mari. Și mai scoatem o parte din lăstari anticipați care îi vom elimina, am zis, de la inel. Acum, ca să fiu mai clar cu perioada când se face, perioada optimă când putem să facem acest lucru este în luna iulie, din două motive. 1. Posibilitatea ca alți lăstari să pornească în vegetație este foarte scăzută și 2 la mână este că avem timp suficient ca mugurii aflați la baza frunzelor să intre în diferențiere, să formeze muguri pentru anul următor să fructifice. Deci, perioada optimă este în iulie. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, pentru că este un canal de informații horticole, este gratuit de altfel. Distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!